Dragă, nu ia hai aici la moșu să zice ceva, hai aici. Hai aici, nu-ți fie frică, că nu mănâncă moșu copii. La moșu îi plac copii. Aici, nu, hai aici, uite aici. Hai aici la moșu. Hai, dragul moșu. Ei de mine. Ce e aia? O mașină de găurit. Ia arată și la moșu, arată și la moșu că ai mașină de găurit. Și tu ai mașină de găurit? Arată la moșu, la moșu. Ia, e ca a mea, mă. Vezi ce ți-a adus Moș Crăciun, vezi? Ia să vedem ce mai are moșu aici pentru Ia tine. uite. Ei de mine. Niște cubulețe cu imagini. Ia uite, cine e asta, bunii? Eu. Aici, cine e asta? Rori! Mai pune o poezie la moșu. Tare, mă, că n-aude. Cu brădulețul. Hai, micu, inge peste tine. Haide, ca să beau de bine. Hai bine. De anul nu te fac. Oh. De bucurie. De la să te îmbrac. Și? Bravo, Rade! Dragul moșului, nu, hai să mai dai moșu ceva, aici să mai dai moșu. Ce mai are moșu? Auzi, când merg cu mami, Du-te acolo, lângă moșu, merg că cu nu mami face și cu moșu. bunii la cumpărături. Uite, îți dă moșul un coș să bagi ce cumperi din magazine acolo, în coș, în coșuleț. Coș de cumpărături. Coș de cumpărături, dragul moșului. Să le defacem? Să defacem? Și cu asta, dar coș de cumpărături, ce scrie acolo? Acolo ce scrie? Coca-Cola. Iau, mă, dar moșu, mă, ce știe. Nu, hai, te auzi? Ia uzi că mai ai ceva acolo. Îți mai trebuie ceva de la moșu? Mai spune o poezie. Care vrei tu? Hai cu melcu. Melcu. Nu spune, dragul moșu. Te du la baltă, îi bea pe caldă, îi te du la dănăre, îi bea pe turule, îi te tuie pe bute, mănâncă răutea. Bravo, dragul moșului, bravo. Nu ia hai aici să mai dea moșul ceva. Haide, dragul moșului, hai. Hai aici. Hai aici cu bebu, cu mami, hai. Hai aici, uite ce avem aici, ia uite-te. Ia uite-te, ce mai avem aici. Ce mai avem aici? Iau, ce e acolo? Ce e aici, dragă? Casă de marcaj. Ei, de mine și de mine. Spune, dragă, că nu îți case. Îți place? Da, dragă? Nu vezi dacă ai fost cu minte. Să fii cu minte, să asculți de bebu, de ricuța, de mami, de tati, de moșu, de bunii, da? De tii. Și de tii. Da, dragă? Uite aici ce mare moșu pentru tine. Ia uite-te tii acolo. Toate le lași aici, mă. Le lasă moșu dacă a fost cu minte. Dacă a fost cu minte, nu. Uite-te aici, haide aici, dragă, și uite ce e acolo. Ia o alt moș Crăciun mai mic. Ei, de mine și de mine. Vezi, dragul moșului? Ăsta e mai mic și Moș Crăciun cum e? Mai mare. E mai Așa, mare? dragul moșului, Și așa. iubești tu pe Moș Crăciun? Îi dai o pupă? Dar eu pupă la moș. Nu, dă-i o pupă. Hai, dă o pupă Are aici. barba Aici, acolo, după barba. aici așa după barba. Hai, dă o pupă aici la moș. Hai, dragul moșului. Scumpul de el, nu dă o pupă acolo. Și fă-i dragă, Așa, dragă, fă-i dragul dragă. moșului, Vezi că că moșul ei- te iubește. Pentru că ai spus atâtea poezii, ui la moșul aici. Așa, dragul moșului, îți plac bănuțul? Spune mulțumesc, mă. Îți plac bănuțul, dragul moșului? Bănuț ne dai, mă, moșu. Dragul de el. Stai Bă, că unde e s-a dus mama buzunarul? acum. Stai. Lina, mami cumpără în pormoneu. Unde-i? Are pormoneu, nu așa? Bine, dragul. Întreabă pe moșu, Moșu. unde o lăsa Sania cu Reni? O, Tania, e aici în parcare, trebuie să mă duc, că mă așteaptă și alți copii. Auzi ce zice moșu. Și alți copii mă mai Și alți așteaptă. copii, Moș Crăciun. De drum bun. Nu, dragul moșului, De să fii cu minte, să asculți de părinți, de mami, de tati, de bebu, de ricuța, de bunii, de moșu, de tii, să fii cu minte și atunci vine moșul și la anul. Da, dragul moșului. Nu bine, dragul moșu, nu moșul.
Ai, spatele lui Moșu, doar Hai, spatele de moșule, Moșu. moșule. Nu, hai să meargă Moșu, că îl așteaptă Reni, îl așteaptă Auzi, că merg la Sanie. Merg la Sanie.